Noi filmăm Skyward pentru că s-a băgat un minigame pe... Ce face? Pentru că s-a băgat un minigame s-a băgat un minigame, am zis bine, s-a băgat acum, cred că mai mult timp, n-am idee. Dar în fine, filmăm și noi acum. Bine. What the fuck? Ce lag? Mamă. Ce lag am avut? Am zis că cad. Așa. Psăuleu, stai că nu mai știu. În pește, uitați aici, cred că e o pește răscunsă, s-ar putea să fie chesturi. Nu e niciun chest. What the fuck? Așa. Atunci să vedem unde sunt chesturi. Hai pe aici. What the fuck? Nu mai zis niciun chest. Bam. Am văzut și eu la băiatul ăla. Arc, dar nu am săgeți. Bam. Nu ne ducem în centru acum. What the fuck? M-aș duce acolo și după aceea să traversez așa, dar nu, mai bine cred că mă duc în centru. Sper să nu tragă unul cu arcul în mine și sper să nu mai mă băguiesc. Haide. Ok, cine se uită la clipul ăsta, ai vrea să-mi zică, cum să vă zic eu vouă, fiecare YouTuber le zice abonaților săi cumva. Eu m-am gândit, frate, eu mă numesc Robert Gaming. De ce să nu le zic abonaților mei gamer? Nu. Știu că unii dintre voi nu sunteți gameri. Stați liniștiți, sunt conștient că nu toată lumea are cont de YouTube. Oh, fuck, lag. GG. 1400 gold? De ce? Respawn. Fuck. Nu știu de ce îmi face așa. Uuleu, că mi-a căzut telefon din mână. Acum cred că o să ne băgăm la un build. Ok, o să pun pauză să văd ce se întâmplă aici. Ok, nu știu ce s-a întâmplat și nu am habar, dar eu o să bag mapa asta pe Blockman și să vedem dacă o să intre persoane. Eu îmi dau game mod, poate când intru mie îmi dă game mod și la ceilalți nu le dă game mod. Nu știu, ar fi șmecher dacă ar face așa. Dar nu știu ce se întâmplă exact, nu mai am lăsat pe servere. Servere pe astea, pe Build Battle și astea la anten. Nu. My resource. My world.
survival, mai world, în fine, poate să vină oricine, nu punem parolă. Așa, bam, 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 așteptăm, loading game. Eu am altă versiune de blog, n-am altă versiune de Minecraft. 1016. O să vorbesc cu câțiva prieteni. O să vorbesc cu câțiva prieteni de mei. Dar răspund mai așa. Facem și eu survival. Nu. În fine. Asta nu cred că o să fie mapa mea pe care o să fac eu survival. Dar în fine am făcut și un clip. Așa. Mi teleport. Suntem ocupați. De fapt, da. Ăsta o să fie un clip. Am făcut și azi văzut un pic de Skywars și Adna, dar asta o să fie, cred că o să fie mapa mea pe care o să fac Robby's World. Robby's World cealaltă nu mai este, care a fost pe canal. Da, mi-am dat setare, am șters din greșeală mapa, ala, așa. Ești român? Bă! Of. Pa, bye. Nu e român, fraților, ați văzut și voi. Nu e român, da, nu e român, nu ești român, nu intri pe serverul meu. Am zis acolo românii. 8 minute deja. În fine. O să fac doar un tren acum, mă duc eu o piatră și după aia fac unelte. Da, și asta va fi mapa de Robby's World. O să ne ducem altundeva, dar mai întâi o să ne facem multe resurse bune aici. Să ne luăm resurse aici. În fine. Le facem pe toate astea 64. Crafting. Bum, ba. Așa, doar asta luăm. Aghe, jos. Ce mă enervează chestia asta? Lag. Pe bune, ce mă enervează autojumpul.
Filmez. Nu zic lui băiatul ăsta, nu-i jure că filmez. Shit! Vine acum. Mr. Pepperoni iese din grop. Seriously? Hei. Așa. Păi bun, băieți, cam atât ne oprim și noi cu clipul de azi. Spre final am fost, păi, nope. Spre final am fost mai tăcut, dar în fine nu contează asta. În fine am fost mai tăcut. Lasă că opresc filmarea dacă ne vedem mai târziu da cerere de prietenie. Descoperi cum arată câine. Oh, fuck. Am greșit mult. Păi bun, cam atât a fost și cu clipul nostru de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să dați un share, să vadă și prietenii voștri și noi ne vom vedea data viitoare. Și să vă abonați dacă n-ați făcut deja. Și noi ne vom vedea data viitoare. Eu am fost Robert Gaming și noi ne vom vedea data viitoare. Baftă lume. Pa!